Pace. Pentru cei care nu mă cunosc, mă numesc Timea Gheorghe, am 38 de ani și de copil mic mergeam la biserică. De când aveam 7 ani, părinții mei s-au întors la Domnul. Am crescut în biserica penticostală. Mi-a plăcut de copil să merg la biserică, mi-au plăcut rugăciunile, serile de rugăciune și încă de la 14 ani m-am hotărât să îl urmez pe Domnul. Când am împlinit 18 ani, am încheiat un legământ cu Domnul în apa botezului. Domnul m-a binecuvântat foarte mult. M-a binecuvântat cu un soț deosebit, mult peste ce am cerut eu, și 2 fete minunate, Edina de 17 ani și Sara de 10 ani. Frecventez Biserica Harul de când ne-am căsătorit și ne-am mutat ca și familie la Zalău. Avem aici frați și prieteni care au știut și au vrut să fie alături de noi în rugăciune când a fost nevoie și s-au bucurat împreună cu noi când am avut bucurii în familie. Am nenumărate motive ca să mulțumesc Domnului, dar azi o să am o mărturie din perspectiva unei mame căruia Domnul i-a vindecat fiica. Eu m-am născut cu o afecțiune cardiacă pe nume sindromul Wolff-Parkinson-White. Această afecțiune se caracterizează prin creșterea pulsului până la 300-400 de bătăi pe minut și nu se poate vindeca. Când a făcut Edina 7 ani, această afecțiune se depistează pe la 7-8 ani. Când a făcut Edina 7 ani, a început să ne spună din când în când că îi bate inima foarte tare și am dus-o la urgențe, i-a făcut EKG și s-a confirmat că, da, într-adevăr, am moștenit de la mine această afecțiune. Vă spun că am fost foarte supărată, am fost supărată în inima mea și am fost supărată pe Dumnezeu. Nu m-am înțeles de ce Domnul a lăsat așa. Am trăit ani de zile cu întrebarea de ce, Doamne? Mi-a luat foarte, foarte mult timp până m-am împăcat cu ideea că Dumnezeu așa a lăsat și eu trebuie să mă împăc cu asta și nu pot schimba nimic. În anul 2022, Edina s-a hotărât să se boteze. Și vă dați seama că am trăit o bucurie nespus de mare, pentru că ce ar putea să te bucure mai mult ca și părinte, ca să-l vezi pe copilul tău că îl urmează pe Domnul și că iubește să meargă la biserică și îl iubește pe Dumnezeu. În septembrie, același an, urma să mergem la controlul anual, la cardiologie. După ce medicul a parcurs toate investigațiile, ceva nu i-a fost în clar, ne-a pus să mai facem încă un EKG, l-a citit și pe acela și după ce minute în șir s-a uitat pe EKG-uri, mi le-a cerut și pe celelalte din anii anteriori. Eu le păstrasem. După câteva minute a stat și s-a uitat la noi și i-a spus Edinei și o să citez pentru că mi-am notat atunci ca să nu uit niciodată. Parcă nu ar fi aceste EKG-uri de la același om, dacă nu ți-aș fi făcut eu EKG-uri 6-7 ani la rând, pe care mămica ta le-a păstrat și acum le putem compara, nu aș fi crezut ce văd acum. A luat un aer adânc și acum o văd pe doamna doctor și a zis: Edina, PPP-ul tău nu mai există.
EKG-ul Edinei era perfect normal, fără absolut nicio modificare. Nici nu am îndrăznit să mă bucur atunci. Nu am putut să realizez ceea ce ni s-a întâmplat. Către casă am vorbit foarte puțin, eram doar noi două pe mașină și am venit acasă, ea a intrat în camera ei. Eu încă nu am putut să mă bucur. După ce am realizat ce s-a întâmplat, am intrat la ea și ea mi-a mărturisit și mi-a zis: mami, să știi că atunci când eu m-am botezat, pe mine Domnul m-a vindecat. Am plâns amândouă de bucurie. După cele întâmplate, ea mi-a mai zis: să știi, mami, că eu mereu am avut o frică nespus de mare. Din cauza bolii acesteia m-am gândit cum o să pot să trăiesc, cum o să pot să am grijă cum ai tu, cum o să fie pe mai departe. Aș vrea să revin la întrebarea de ce. Mi-a luat 7 ani buni până am primit răspunsul. Am realizat că Domnul a vrut să lase o piatră de aducere aminte în viața ei. Am realizat că această vindecare pe care a trăit-o o va păzi de multe rele, o va ajuta să îl urmeze pe Domnul. Și vreau să vă spun că și eu am învățat multe. Am învățat că Dumnezeu este Tatăl meu și așteaptă de la mine să mă încred în El, chiar și atunci când nu văd de ce. Am învățat că nu există încercare fără rost. Am învățat că Dumnezeu lucrează atunci când noi nu mai avem nicio alternativă. Și am învățat că Domnul nu se grăbește și nici nu întârzie în viața copiilor Lui. Să fie numele Lui lăudat. Amin.